Buletinele electronice ar urma să fie emise la nivel național până la sfârșitul acestui an. Suma de 67 de lei solicitată acum la eliberarea acestora în proiectul pilot de la Cluj va fi suportată de stat. Potrivit unui proiect de act normativ scos în dezbatere publică de Ministerul Afacerilor Interne, a fost alocată o sumă de 200 de milioane de euro prin PNRR pentru acest proiect. Obiectivul investiției este atingerea numărului de 8,5 milioane de cetățeni pentru care se eliberează cartea electronică de identitate. De asemenea, o noutate constă în faptul că românii nu vor mai fi nevoiți să depună certificatele de stare civilă și asta pentru că vor fi verificați în baza de date. O altă schimbare propusă de MEAI este legată de informațiile care apar pe noile buletine electronice. Locul nașterii va fi doar în format electronic stocat pe chipul cărții de identitate fără a mai fi prezent nici pe noile cărți de identitate simple. Potrivit proiectului, cărțile electronice de identitate vor fi eliberate opțional și pentru minorii de până la 14 ani la solicitarea ambilor părinți. Pentru copiii până în 12 ani nu se vor colecta amprente. Colectarea și înscrierea acestor amprente în chipul cărții electronice de identitate vor fi necesare însă de la 12 ani în sus. Emiterea noilor cărți de identitate va începe în București, după care se va extinde și în marile orașe. Teleormănenii vor intra în posesia documentului în toamna acestui an. Documentul va ține loc și de card bancar sau card de sănătate. La nivelul județului Teleorman, probabil că vom avea posibilitatea să tipărim această carte electronică de identitate începând cu luna octombrie-noiembrie. Vor fi tipărite două tipuri de cărți de identitate, cu chip și fără chip. Acest prototip este unul cu chip. Cărțile de identitate fără chip nu vor putea fi folosite de cetățeni pentru a ieși din țară, însă cărțile de identitate cu chip nu numai că vor putea fi folosite în Uniunea Europeană, însă pe acest chip vor avea stocate informații de care noi vom avea nevoie, inclusiv semnătura electronică. Vor fi tipărite două tipuri de cărți de identitate, cu chip și fără chip. Acest prototip este unul cu chip. Cărțile de identitate fără chip nu vor putea fi folosite de cetățeni pentru a ieși din țară, însă cărțile de identitate cu chip, nu numai că vor putea fi folosite în Uniunea Europeană, însă pe acest chip vor avea stocate informații de care noi vom avea nevoie, inclusiv semnătura electronică. Până în acest moment, peste 4.400 de astfel de cărți de identitate au fost emise deja la Cluj în cadrul proiectului pilot.